Hai mă. Bă, iau-mă ușor, băi, dar ești prost rău de tot, mă. Lasă-mă puțin. Așa, mă, gata, uite. Băi, stai să o pun în ordine, stai puțin. În ordine, stai. A, uite, mă, gata, mă, să fac, mă. Cine ne vede de asta ce sperie? No, hai. Hai, bă. Bă. Comentează în fața noastră, mă. Ia dă-te un Little Big Secret. Ăla da spin la rândul lui. Ia uite aici. What the fuck, ce fail ți-a dat în teatra. Lol, cică. Am o frere. Da, mersi, Andrei. O băgați și în mine. Ia uite ce frumos. Ia uite-l pe remix, mă. Bă, hai să o ajutăm să așa zbor, bă. Andrei, nu, lasă-o puțin. Ia-ți... Ia-ți, bă, Sultan. Ia-ți, mă, puțin Sultan. Andrei, ia-ți puțin Sultan. Și bagă-te sub aripă și dăm cu vup. Ai auzit, mă? Bă. Bagă-te sub aripă ei și dă cu vup. Ca să... Soare. Hai, mă. Bă, tu unde ești, mă? Bă, aici e, mă, mașina. Bă, mi pare că era lângă mine în pat. Stai așa să dăm aici că nu-i frumos. Gata. Hai că am pus-o calma, uite ce e dreapta. Dar lasă-o puțin, hai că dăm cu... Stai puțin, stai. Stai, bă, să vin și eu acolo să dăm amândoi. Vup speed. Da, vup speed, da. Vup 3, da? Păi n-am vup 4. A, da, am uitat. Ok, la cât? Stai să dăm la go de sus, da? Stai calma, bagă-te sub ea. 3, 2, 1. Gata, mă, și uite, parcă și-l zborul ăsta. Uite, gata. Da, ia uite ce mișto stau. Ia dă-te, mă, puțin că m-am enervat pe ea, mă. Gata, mă, Andrei, ia dă-te, mă. Vin cu tancul după ea, mă. Mă, Andrei, că vin cu tancul după ea, mă. Pam. Ah, bă, cine am trecut să ea, mă? Cumpăr stand of coins. Bine, hai să dăm în apă. Car dumper. Dă-te că dau cu dumper-ul. Nimeni nu stă. Dă-te, mă, de acolo. Dă-te, mă, de acolo. Dă-te. Da, mersi, Andrei, mă. S-a dus. Încă puțin, s-a dus. Atât. Hai să-i facem poz. Ah. Bă, vină cu aici, nu. Ia-ți și anim kiss 1.